Și cred că am ajuns la momentul mult, foarte mult așteptat, Lulu. În regulă. Cred că este momentul să anunțăm locurile 5. E adevărat, ni se șoptește în cască. Pe locul 5, în finala Eurovision România, este Amia. Amia, vină lângă noi. Felicitări. Pe locul 4, în finala Selecției Naționale Eurovision România, este Adelaida. aplauze pentru Adelaida. Pe locul 3, Pe locul 3, în această finală, suspans, avem un domn un domn. pe nume Andrei Duțu! Aplauze pentru Andrei. Vino încoa, mă, Andrei. Felicitări. Marele câștigător, Aveți emoții? cel care va pleca la Liverpool! Doamnelor și domnilor, știți câte emoții sunt acolo? Eu am mai trecut Noi prin le asta, simțim. Lulu. Pac. Eu știu cum este. Tu știi. Este frumos și puțin dureros. Dragilor, Cel sau cea câștigătorul ediției din 2023 Eurovision România este Teodor Andrei! Felicitări, Teodor! Felicitări! Felicitări, Andrei! Teodor, este momentul să te liniștești un pic, să te bucuri de victoria ta și să ne spui câteva cuvinte. Doamne, Doamne, deci am văzut atâtea finale de show-uri și de finale de selecție națională și n-am crezut că se simte așa de tare chestia asta. Vreau să vă mulțumesc din tot sufletul meu. Știu că am făcut niște promisiuni foarte mari, dar știu de asemenea că sunt extraordinar de devotat să le duc până la capăt și că o să muncesc până peste așteptările pe care le-am setat. Așa că vă mulțumesc din suflet pentru încredere. Este un dar, mă simt binecuvântat. Vă mulțumesc din suflet. Vă rugăm. Acum afișați, vă rugăm frumos, tabelul. Tabelul cu clasamentul și cu voturile. Până afișăm tabelul, vrem să mulțumim din suflet Oșan și Catena pentru suportul oferit în această ediție a Selecției Naționale Eurovision România. Încă o dată, a fost onoarea noastră să vă avem aici. Vă mulțumim mult pentru tot ce am învățat de la voi. Mulțumim!